Ultimele cuvinte rostite de tatăl lui din Maxer, înainte să moară. Ce i-a transmis fiului său de pe patul de spital: nu uit lucrurile astea, punct. Tatăl lui din Maxer a murit în urmă cu puțin timp, iar artistul a rămas cu un gol imens în suflet. Este o perioadă extrem de delicată pentru din Maxer, care trebuie să se împace cu gândul că tatăl său. Una dintre cele mai importante. A dezvăluit, cu lacrimi în ochi, care au fost ultimele cuvinte pe care i le-a spus părintele lui, înainte de a fi înfrânt de cancer. Dinu Maxer a fost intubat, sedat, ne-am rugat să se întâmple o minune. Tatăl artistului avea mai multe probleme de sănătate, iar în 2007 medicii i-au pus un diagnostic crunt, cancer de prostată. Mai bine de un deceniu a dus pe picioare această afecțiune gravă. Iar ultima perioadă din viața sa a însemnat multe tratamente, vizite la medic și internări în spital. Dinu Maxer povestește că a sperat la o minune în ceea ce privește vindecarea tatălui său, însă aceasta nu s-a arătat. Este unul dintre cele mai dificile momente, mai ales când relația cu tatăl tău trece de granițele tată-fiu și ajunge undeva să fii prieten cu tatăl tău. Nu a fost un șoc pentru noi, ne așteptam. Din 2007 el a primit diagnosticul de cancer la prostată, însă l-a învins. De o săptămână a fost internat la un spital din București. A fost intubat, sedat, ne-am rugat să se întâmple o minune, însă nu s-a mai întâmplat, a povestit Dinu Maxer la un post de televiziune. Ce i-a spus tatăl său chiar înainte să părăsească această lume: nu uit lucrurile astea, punct. Dinu Maxer este acum năvălit de amintirea părintelui său care l-a crescut, educat și ocrotit. Nu uită diminețile în care bărbatul îl conducea de mână la grădiniță. Mai mult, se pare că tatăl său a fost cel mai mare susținător al său și a crezut cu tărie în talentul său de artist. Ultimele cuvinte ale acestuia pentru fiul său au fost: tu faci bine tot ceea ce faci. Punct. Prima amintire a fost când mă ducea la grădință dimineața. De fiecare dată, tata reușea să mă ducă, iar mama mă aducea. Nu uit lucrurile astea, iar faptul că el a crezut foarte mult în mine și în talentul meu muzical, a mai povestit artistul.